Dragi prieteni, la Oameni și Fapte am dat în comuna Dalboșeț peste un om care iată ce vă pregătește sau ce pregătește în mod constant la evenimente. Are o tarabă foarte interesantă aici la Dalboșeț, unde se întâmplă un eveniment foarte frumos organizat de primăria din Dalboșeț. Primarul a dorit, Florin Curița, să se întâlnească cu fiii satului, de aceea până slujba de la biserică oficiată de episcopul Caransebeșului Preasfinția sa Lucian este la final, noi ne facem de lucru pentru că ne-au atras foarte mult mirosurile de aici. Vă filmez doar așa un pic până ajungem lângă Marian, pentru că Marian Popovici este aici cu o parte din munca sa, oamenii care se ocupă alături de el. Bună ziua! Bună ziua! Ce luați acolo de pe grătar? Ce cărniță e asta? Carne de porc. Carne de porc. Îmi pare rău, dragi prieteni, că nu puteți să simțiți mirosul. Și aici niște cartofiori la o tigaie mare, să zicem așa, la un ceaun așa imens, pe o plită imensă. Am făcut doar așa introducerea ca să vă dați seama cu ce se ocupă Marian Popovici. Bună ziua! Bună ziua! Marian Popovici, n-am știut de tine până nu am dat un Google search și am văzut că ai fost în foarte multe țări. Ai ieșit bucătarul anului în 2017, zic bine? Pe plan extern. Pe plan extern. Hai să o luăm de la capăt, pentru că tare bine miroase aici și trebuie să ne spui cum ai ajuns tu aici în comuna Dalboșeț. Ești din zonă, ești din Rudăria, cred. Din zona Almăjului, mă înțeleg bine cu primarul, cu vicele și m-au chemat și mă bucur că am fost invitat. Deci ce mâncăm astăzi aici la Dalboșeț va fi de Masterchef, da? O Masterchef, un bucătar simplu. Avem legumele trase în unt cu rozmarin, cimbrișor, vinete, ciupercuțe, zucchini, ardei. Să vorbiți un pic mai tare ca să ne auzim. Aici am pregătit pentru miel. Aici avem purcelușă. Deci pentru miel. O să ajungem acolo la mielul care se pregătește, să ne spuneți, va fi la final pe plită. Va fi la final pe plită. Avem lămâie, usturoi, cimbrișor, rozmarin, vin alb, unt. Și aici? Aici avem feliile de porc, la care face colegul meu. Deci am apă în gură, nu mai mi-arătați că încep să salivez aici. Cartofii cu curry, roșii, sherry. De ce folosiți curry la cartofi? Să fie altceva. Să fie altceva. De ce? Ați găsit de unde? De unde ați plecat cu condimentele astea? Pe unde ați fost? Prin ce țări străine? În multe țări. Uzbekistan, Kazahstan, Mongolia, Coreea, în multe țări. Deci în multe țări. Cum ați ajuns acolo? Pasiunea de a găti de când a început? Din armată. Din armată. Deci nu foarte de la fragedă vârstă, să zic așa. Membru Asociației Culturale SO Alternativ România și Eurotoc România. Cum se numește? S Alternativ România? Da, cultural. Deci este o asociație? Culturală SO Alternativ România. Și o asociație la nivel național. Și sunteți membru. Cunoscută și la nivel mondial. Și datorită lor ne-am dus în atâtea țări. Deci cu ei v-ați dus în țările astea de care spuneți, dar nu v-ați dus doar așa că sunteți noastră Marian Popovici, am zis bine? Da. V-ați dus pentru că ați muncit acolo, ați pregătit niște mâncărici bune. Ce faceți? Ce vă place să gătiți? Deosebit îmi place peștele mult să-l gătesc. Ce fel de pește? Ce se găsește aici în zonă? La noi păstrăvu. Păstrăvu, că e zona mai de mult, așa, apă curgătoare, rece, de apă dulce. Și cum pregătiți păstrăvul? Păstrăvul fac cu rozmarin, cimbrișor, salvie, lămâie, grefui și puțin vin alb. Ați participat cumva la vreun concurs de asta de gătit la televizor? Ați văzut că sunt tot felul de emisiuni, Masterchef? Am fost invitat în emisiuni, dar nu am participat. Am fost și chemat să particip. De ce nu v-ați dus? Am lăsat pe alții. Ați lăsat pe alții. N-ați să știți ce puteți, care e munca dumneavoastră. Fiecare... Până să ajungeți în asociația asta, cum ați început? Ați gătit unde? Acasă? În armată. În armată. Unde ați făcut armata? Am fost incorporat la pompieri. Unde? La Reșița? La Reșița. Și, da, fiind toamna, decât să fac instrucție, mai bine am preferat bucătăria. Și l-ați gătit la cât soldați ați gătit? La câte cadre militare? Multe. Așa pe zi, cât era mâncarea la popotă, cum se numește? La popotă, nu știu. Cam 200 ceva. 200 ceva de oameni pe zi. Da. Găteați. Nu numai eu, erau mai mulți colegi, dar dintre ei făceam... Deci ați început de la tăiatul cepei, știți că așa zicea bucătarul, nu pune mâna pe lingură până nu... Deci ați început cu spălatul oalelor. Da.
Și tot armata v-ați perfecționat. De acolo. Bine, făcusem și alimentarul la Timișoara, dar nu credeam că o să rămân. Deci în familie dumneavoastră gătiți? În familie nu. Soția? Nu Soție. Nu aveți soție. N-aveți timp de familie? Sunteți dedicat muncii? Sunt dedicat muncii, dar toate la rândul său. Spuneți-mi, cu ce vă mândriți? Care a fost opera de artă în bucate pe care ați făcut-o? În ce mă mândresc cel mai mult, că am reprezentat România în multe țări. E cel mai frumos lucru, să mergi cu steagul României în multe țări, să le reprezinti. Au fost concursuri, festivaluri? Au fost sau concursuri internaționale. Și ați prezentat bucatele tradiționale românești sau ați făcut ceva? Tradiționale le-am reprezentat, cât și cea pe carte de concurs. Deci a fost concurs. A fost concurs. Ați câștigat ceva important, medalii? Nu, că nu prea vă lăudați. Spuneți-ne, care e lista? Am câștigat și aur, și barzin, și bronz, și cupa Gingis Han Gingis Han. 2017 la Mongolia. În Mongolia ați ajuns. Da. Ce mănâncă ei acolo? Ce au ca și condiment specific? Cu cal, cu capră. Deci partea asta de... Ați gustat și neastră? Am gustat. Unde merg gust de fiecare dată din zona respectivă. Și care e mâncarea ca sau ce să zic, animalul pe care l-ați gustat și de care v-ați fi temut până atunci? Am mâncat începând de la fier de mătasă de bambus, de multe alte chestii. Fier de mătase. Deci am văzut la televizor că se strâmbau pe acolo pe la... Un gust foarte dulce, mai ales cu soia. Dacă știți să-i gătiți. Și răși ce faceți? Care e viața noastră? Doar ce vedem aici, participați la festivaluri, la evenimente? Momentan mă ocup doar pe evenimente, gătesc pentru evenimente private, nunți, botezuri. Deci când aude cineva că la nuntă vine Marian Popovici, să stea liniștit că mâncarea este, cum vedeți aici, dragi prieteni. Vreau să vă întreb că v-am văzut acolo că pregăteați ceva la ceaun. Așa, de fapt, am și intrat în ceaun doar am înăbușit berbecuțul cu vin, cimbrișor, rozmarin ca să dea un gust. Și după ce l-am înăbușit, o să fie tras doar în unt, cu portocală, cum vedeți acolo, roșii. Hai să ne arătați. Spăsătoare, după cum vedeți, plitele foarte noastre. multe plite. Cred că e o investiție mare aici în ce aveți dumneavoastră. Să aveți toate astea. Sunt o parte din... Deci aici roșiile, cimbrișor, ce ați mai spus? Lămâie, portocală? Pătrujel. Ca să-i mai ia din aroma de miel? Da, din aroma de miel. Mielul e puțin mai greoi, dar îl facem să fie mai fresh. Ce să vă spun, care ar fi următorul festival, următorul concurs? Vă pregătiți pentru ceva? Aveți un itinerariu făcut, o listă pentru un an de zile? Cum participați la... Pandemia asta ne-a afectat puțin cam pe toți, dar să sperăm că de la anul să începem în forță. M-aș aștepta să fiți un tip gras, așa, adică nu prea mâncați. Nu mâncați deloc când gătiți, nu gustați. Unde stau? Momentan nu stau la mine, în Almăș, în Morgul, la Rudăria. La Rudăria. Deci vă mândriți acolo cu un turism foarte și niște obiective turistice deosebit de interesante. Acolo stau, dar... Cred că aveți eveniment zilele astea la Rudăria. Da, dar cel mai mult stau acum perioada asta la restaurant Bigger, în zona Cascadei Bigger. Deci lângă Cascada Bigger, cei care vor să vină să vadă Bigger, știți cum se zice, au venit turiștii să vadă cascada, acum după ce s-a întâmplat acel dezastru natural, vin turiștii să vadă ce s-a întâmplat. Deci oricum aveți de lucru în zona Cascadei Bigger. Vin oamenii și de curioși să vadă cum au picat cascada, așteptăm, avem un meniu foarte bogat la restaurant Bigger și așteptăm să intre pe pagină. Faceți ceva special doar acolo, specialitatea de dumneavoastră? Da, este brânzul almăjenilor. Brânzul almăjenilor. Brânzul almăjenilor poate să intre să vadă cum arată. Și ce puneți acolo? Ce? Mămăligă, smântână, cer scuze că... Mămăligă cu smântână în principal, da? Pește? Brânză friptă. Nu avem brânză friptă. Brânză friptă. Iar așa trasă pe plită, avem coronițe din slăninuță, cârnăciori și castraveți mărați, brânză rasă și sărbini cu porc. Deja am apă în gură. Doar atât, ca desert n-a zis nimic. Nu vă pricepeți la desert? Avem și desertul case, avem plăcintă cu mere, cu sos de vanilie de casă și dulceață de vișine tot de casă, cu înghețată. Și la concurs ați câștigat vreun desert? Ați câștigat vreun concurs cu un desert anume? N-am prea intrat pe deserturi. Sunteți pe partea de mâncare? Am participat și la deserturi, dar nu...
Vă mulțumim, Marian Popovici. Mulțumim, dragi prieteni. Uitați, am dat astăzi de un bucătar care se pricepe și la vorbă. Și un bucătar slăbuț înseamnă că, așa cum spunea, nu este preocupat de băgat în gură, ci de arătat la oameni cum se gătește și de servit. Cum vedeți când oamenii sunt așa mulțumiți? Zâmbesc mult? Îmi dau seama cel mai mult când văd că e farfuria goală sau zâmbesc. Deci aia e satisfacția noastră când e farfuria goală. Dragi prieteni, pentru oameni și fapte, Marian Popovici alături de noi la Dalboșeț, aici în patria lui. Vă aștept și la restaurant Bigel. Așa este, mulțumim frumos, acceptăm invitația.